avem o bomboană cântătoare, adică ne trebuie căști, adică uite, avem aici căștile, albastre ce-mi place mie, albastre. Aici o să fie academa. Hai să le desfacem. Deci, începem cu... Bun, așa am și desfăcut-o și hai să vedem. Deci... Asta nu știu. O să iau... Deci o să pun aici. Bun, acum unde pun căștile? Le pun în ureche. Da. Așa. Cum să pun? Nu știu ce muzică se aude, dar se aude muzică. Dar se aude foarte încet, se aude tare.